Fecioară,
și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bunule născut, Fiule și Dumnezeu, cel acela ce este fără de moarte,
Veseliți-vă cele drepte de Domnul și vă nădăjdui în El și se vor lăuda toți cei drepți la inimă. Auzi, Dumnezeule, glasul meu când mă rog ție. Ferință lipciunei din Epistola Doua către Timotei Sfânta Evanghelie.
Sfânta Evanghelie cea de la Ioan, citire. Ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte. Zisa Domnul ucenicilor să aceasta vă poruncesc vouă, să vă iubiți unul pe altul. Dacă vă vrește pe voi lumea, gândiți-vă că întâi mă urât pe mine. Dacă ați fi din lume, nu mi-ar iubi pe al său. Iar toate acestea le vor face împotriva voastră din pricina numelui meu, căci nu cunosc pe cel ce m-a trimis pe mine. Dacă n-aș fi venit și nu le-aș fi grăit lor, păcat nu ar avea. Acum însă nu am cuvânt de îndreptățire, care nimeni altul nu ne-a mai făcut păcat, nu ar avea. Și totuși, după ce le-a văzut, m-au rând și pe mine și pe tatăl meu, ca să se împlinească cuvântul cel scris în legea lor. Acela vă mărturisi pentru mine, încă și voi mărturisiți, pentru că de la început sunteți cu mine. Acestea mi-am spus, ca să nu vă putiniți în credința voastră, vă vor scoate pe voi din sinagogi și chiar va veni vremea, doar cine vă va ucide pe voi, vă crede că duce. Slujba lui Dumnezeu. Pace ție celui ce bine ai vestit. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Vă îndemnăm să rămâneți și în incintă, pentru că este la nivel național stare de alertă și sunt niște reguli care trebuie să le respectăm. Vreme foarte frumoasă, nu poate sta încinta acolo, în partea dreaptă, se aude foarte bine, să nu fim prea mulți, deși care e una decât 3,5 infectare, dar sunt niște reguli și bine să le respectăm. Și toată lumea, cât
se poate, care n-aveți probleme, să purtați, să aveți fața acoperită. Uitați-vă acolo, în partea aceea e soare, în partea dreaptă se poate sta foarte frumos. Să zicem toți, din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem. Doamne, miluiește! Doamne, Mustăpânitorule, Dumnezeule, părinților noștri, rugăm-i ție amărțindu-i și ne miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție auzindu-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru preasfințitul Părintele nostru Iustin, episcop al Maramureșului, Doamne, miluiește!
dăruiești viața noastră. Ascultă rugăciunea și noastră și primește pocăința noastră pentru multele și grelele noastre păcate și oprește nouă boală plictisitoare, precum ai încetat pedepsirea poporului tău de demult în vremea regelui David. Cel ce ești doctorul sufletelor și al trupurilor noastre, dăruiește, Doamne, sănătoșire gravnică robilor tăi cuprinși de această boală și de orice boală. Și robului tău, arhimandritul Emanuel, grav bolnav, ridicându-i gravnic din patul durerii, ca să te slăbească pe tine, Mântuitorule, cel milostiv, iar pe cei sănătoși și o protește de îmbolnăvire și de boală. Binecuvintează, întărește și păzește, Doamne, cu harul tău, pe toți cei care cu iubire de oameni și jertfelnicie fraternă și creștină îngrijesc pe cei bolnavi la casele lor și în spitalele din România și din toată lumea. Rudeni, medici, personal și ostenitori din lumea medicală, îndepărtează, Doamne, toată boala și suferința din popor. Ne învață să prețuim viața și sănătatea ca darul primite de la Tine. Dăruiește-ne, Dumnezeu, de pacea Ta și umple inimile noastre de nădejde în ajutorul Tău și de dragoste față de Tine și față de aproapele. Rugăm-ne Ție, Doamne, auzi-ne și ne miluiește! Amen.
Stălajului, Preasfințitul Părinte Timotei Sărmărean, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Mare județelor, orașelor și satelor și știrea țării noastre cea iubitoare de Hristos, să pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe frații noștri arhierei, arhimandriți, preoți, romonachi, erodiaconi, diaconi, monași și monahii, tot clerul bisericesc și cinul călugăresc, pe părinții slujitori acestei Sfinte Biserici, pe părinții împreună cu noi slujitori și pe toți preoții slujitori la Sfintele Biserici și Altare din Episcopia Maramureșului și Sătmarului, familiile lor și credincioșii pe care îi păstoresc, întâi stătătorii mănăstirilor cu obștea lor, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Catedrale acesteia, pe alți ctitori, miluitori și binefăcători, pe toți ctitorii sfintelor noastre mănăstiri și biserici, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Cei ce au adus aceste cinstite daruri și pe cei pentru care s-au adus vii sau adormiți într-o Domnul, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe Preasfințitul Părintele nostru Iustin, al Maramureșului și Sătmarului, să-l pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și pe fericitul într-o adormire, Iustinian, arhiepiscopul, să-i pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa. Amin. Eustașii și eroii români martiri căzuți pe toate câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, în toate locurile și în toate vremurile, pentru demnitatea poporului român și slava Sfintei noastre biserici, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe cei adormiți dintre neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, fraților, fii și fiice, pe fiecare, după numele lor, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Yeah.
credință pe vlavie și cu frică de Dumnezeu intră, se roagă întrâne sa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să primiți aveți voi de toate cazul, mânia primește-și nevoia, apără mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! Să și nasă pace și fără de păcat, Înger de pace, credincios, dreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul. Care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a
coborât din cer și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat la treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață făcător, care din Tatăl procede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroși, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte. Sfânta jertfă în pacea o aduce. Mila, pace, jertfa, laude. Harul Domnului nostru Iisus Hristos, dragostea lui Dumnezeu, Amen.
binecuvântată, slăvită stăpână noastră, de Dumnezeu născătoarea și curia Fecioară, Maria. Mântuitorului nostru Iisus Hristos, cu voi
pe ceruri și duhovnicescul său jertfelnic într-un miros de bună mireasă duhovnicească să ne trimită nouă Dumnezeiescul har și darul Sfântului Duh să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim ispăviți noi, tu te necazi, nu ne-a primești de ași nevoie,